se spune, de exemplu, la articolul 4, beneficiar eligibil, aliniatul 2, litera G, codul CAEN pentru care solicită finanțare este eligibil în cadrul programului și autorizat a fi desfășurat la momentul decontului, conform articolului 15 și așa mai departe. După aceea, la fel, articolul 5, cheltuieli eligibile, cheltuielile aferente chiriilor pentru spații de lucru, spații de producție și spații pentru prestări servicii și așa mai departe, se face tot așa. Decontarea se face într-o singură tranșă pentru valoarea chiriei aferente de la momentul semnării contractului. Deci vorbim numai de deconturi, nu vorbim de bani în avans. De aceea noi am spus, pe de o parte, de introducerea cererilor de plată, adică banii să fie plătiți în avans, respectiv în tranșe, fără ca virgulă cheltuiala să fie efectiv realizată, ci pe baza procedurii, proces verbal, ofertă, achiziție, factură, pe de o parte. Pe de altă parte, tot acel articol 5 noi îl propunem spre eliminare. Nu mai vorbim de cheltuieli eligibile, ci de cheltuieli neeligibile. Ce nu ai voie să faci? Nu ai voie să cumperi armament, nu ai voie să iei echipamente din sfera exclusă de programele europene privind, eu știu, agricultura sau alte zone de extracție minieră și așa mai departe. În rest, ai voie să faci ce vrei în cadrul programului respectiv, cu respectarea legii și a procedurii. Dar așa cum, când erați noastră ministru, așa cum l-ați gândit, l-ați gândit ca tot așa prin rambursare, prin decont complet sau prin, să zicem, puteau să zicem, antreprenorii să vină cu o factură neachitată, da, și să vină să o deconteze practic la minister și să ia banii să ducă la furnizor cu ea? Sau cum? Eu l-am gândit cu implementarea printr-o agenție de implementare. Adică cu ajutorul băncilor, întreprinzătorii să vină pe baza facturilor și a ceea ce am spus anterior a procedurilor, să-și primească bani. Pentru că, atenție, și aici trebuie să fim foarte, foarte atenți, capacitatea oficiilor teritoriale este limitată. Dacă vorbim de 10.000 de start-up-uri, pentru ele va fi practic imposibil să implementeze un astfel de program și trebuie să fim realiști în acest sens. De aceea trebuie atrași de pe piață parteneri. Și până acum s-a lucrat foarte bine. Vorbim în continuare și vorbim de ceva vreme de o bancă pentru IMM-uri. Păi haideți să implementăm astfel de program. Toate programele naționale, cu ajutorul agențiilor de implementare, fonduri europene pe care le putem implementa prin astfel de bănci, credite punte și așa mai departe. Deci haideți să și operaționalizăm ceea ce spunem sau scriem în programul de guvernare, pentru că în programul de guvernare e scris că în trimestrul 3 se operaționalizează o astfel de bancă. Programul România Startup Nation ar trebui să fie implementat prin o astfel de bancă. Iar al doilea lucru, pentru că tot vorbesc în mod constant de cheltuielile neeligibile, v-am spus, în ordonanța de urgență e scris, la articolul 6, e scris că ne bazăm pe cheltuieli, că vor fi incluse cheltuieli neeligibile, nu cheltuieli eligibile. Pentru că a spus acolo, e o listă de cheltuieli. Dar dacă un întreprinzător vine și vrea să-și ia altceva, și care nu e inclus acolo în listă, legea însă îi permite, intră în sfera activelor corporale sau necorporale. Dacă nu există pe listă, nu ai voie să-l cumperi. Deci cred că trebuie schimbată paradigma întreagă a fondurilor naționale și europene și să începem să vorbim de costuri neeligibile. Și să știți că Programul Național de Dezvoltare Rurală, PNDR-ul, are deja o axă care vorbește tocmai de acest lucru. 6.2.6.4, nu? Deci două axe, 6.2 și 6.4, care exact pe acest tipic sunt construite și am înțeles că au un succes mare. Tot așa la punctajul final, și am văzut că și dumneavoastră ați punctat chestiunea aceasta, se vorbește acolo de, ca și criteriu primordial, prim criteriu e numărul locurilor create și dacă ai creat mai mult de 3 locuri, iei punctajul maxim. Păi stați puțin, că una e să creezi 3 locuri de muncă în construcție, să angajezi 3, 4, 5 muncitori necalificați și alta e să angajezi 2 ingineri super calificați pe care trebuiască să-i plătesc cu mega salarii la nivel competitiv din Uniunea Europeană, 1000 de euro. Și eu am făcut investiții și am plătit la stat contribuții sociale de 1000 de euro aferente și ăla altul care plătește contribuții la stat la câteva sute de lei, la cât e salariul minim, 1000 de lei. Nu, 1000 net, 1065 de lei net cum e.
Păi ăla ia grantul, eu nu-l iau, nu? Eu care vin și aduc și tehnologie și angajez oameni super calificați pentru care plătesc mari contribuții la stat, eu nu pot să iau, nu? Pentru a comenta pe ceea ce a spus. În primul rând, ordonanța de urgență stabilește foarte clar crearea 2 locuri de muncă. Deci nu mai trebuie să vin suplimentar să spun într-o grilă că eu am nevoie de mai multe locuri de muncă. În al doilea rând, cheltuielile cu salariile pentru un startup trebuie să fie eligibile, trebuie să regăsească în acest program. Așa cum am pus noi punctajul, trebuie să, primordial, trebuie să fie echipamente, active corporale, necorporale. Dar trebuie să dai posibilitatea unui 49% din cadrul finanțării. Și am și făcut un calcul. Dacă ne referim, spre exemplu, la un salariu de 1000 de euro, 2 salarii sunt 2000 de euro pe lună, într-un an de zile, 24.000 de euro. Adică mai aproape jumătate din gradul respectiv. Da? Deci așa trebuie să stabilim și să dăm posibilitatea. Și în al treilea rând, așa cum am spus și ai subliniat și tu foarte bine, trebuie să punem accentul pe inovare. De ce valoare adăugată propui în cadrul finanțării tale. Pentru că statul nu trebuie pur și simplu să dea banii pe chei de interes de bază, numai locurile de muncă. Atât. Trebuie să te intereseze și ce grad de inovare aduce acolo și ce oameni angajați de specializați și ce cursuri faci tu și ce cifră de afaceri faci, pentru că asta înseamnă, de fapt, crearea unei pături de întreprinderi mici și mijlocii, dar nu numai aceste startup-uri pe care le menținem într-o fază incipientă și nu ne interesează ce se întâmplă mai departe. Ați prezentat această grilă noului ministru în perioada consultărilor. Și dacă ați avut discuții, care au fost? Noi sperăm să avem discuții. Am făcut-o public în acest moment, pentru că și Ministerul am văzut că a făcut-o public la o emisiune TV săptămâna trecută, fără să fi fost discutată cu mediul de afaceri. Am făcut public această grilă, așa încât fiecare poate să acceadă la ea și așteptăm convocarea pentru un Consiliu Consultativ al Antreprenoriatului. Pentru că de când am plecat eu de acolo, nu am mai avut niciun Consiliu Consultativ. Nu trebuia să fie pe 13? Răspunsul e inclus în întrebare. Mi s-a promis, dar așa, după 10 martie vom avea consultarea în bun. Trebuie să apropie primăvara, ca să fie altfel în anul ăsta. Deci după 10 luni. Dacă rămân așa normele de aplicare, ați spus că nu va fi un succes programul. Ce înseamnă că nu va fi un succes? Nu vor fi solicitați banii sau vor fi pornite niște firme care nu au viitor? Ținând cont și de alte programe care au avut loc în anii precedenți, s-au cheltuit niște bani publici și ce s-a întâmplat cu firmele finanțate astfel. Când spun că nu va fi un succes, spun că în niciun caz nu vor fi finanțate 10.000 de startup-uri. În al doilea rând, calitatea finanțării și cheile de interes ale statului, respectiv obiectivele de finanțare ale statului, nu vor fi atinse. Și în al treilea rând, mă gândesc cu foarte multă atenție la capacitatea de implementare din partea oficiilor teritoriale pentru IMM-uri. Noi spunem acest lucru tocmai pentru a veni în întâmpinarea și în ajutorul lor. Dacă vrem să avem un program de succes în România, un program de finanțare, atunci trebuie cu siguranță să implicăm toți factorii. De aceea subliniam această implicare și importanța implicării băncilor, subliniam simplificarea criteriilor, subliniam eficiența și ușurința de a evalua aceste tipuri de proiecte, pentru că 10.000 de proiecte sunt foarte multe proiecte și atunci trebuie să avem un flux foarte, foarte bine pus la punct pentru a fi eficient. Mai puțin de 10.000 puteți face o estimare sau? Greu de... Dar gândiți-vă la capacitatea de analiză a unui om care l-ai în teritoriu și ai o punctă din asta. O să vedeți că complicat. Și apropo de salariul minim, aveți date după 1 februarie, când a crescut salariul minim, dacă s-au închis firme, cât de multe ați făcut? Februarie încă e și astăzi. Da, fără supărare. Ceea ce trebuie subliniat e acel mecanism de creare a salariului minim. Același lucru i-am spus și Ministrului Muncii și Ministrului Dialogului Social, când în prima zi în care am mers în guvern.
trebuie stabilit acest mecanism. Mecanismul este subliniat și necesitatea mecanismului este subliniată și în raportul de țară 2017. Îl resimțim cu toții partenerii sociali și în ultima instanță ajută statul. Efectiv ajută statul, pentru că pe baza unui astfel de mecanism poți să știi unde te situezi în anii care urmează, unde e nevoie de o intensificare a forței de muncă, unde sunt problemele, unde impactează mai mult. Pentru că astfel de propuneri fanteziste de separare a salariului minim în mediul bugetar față de mediul privat, o să vedeți că o să creeze numai probleme în economie. Pentru că pentru stat salariul minim reprezintă un beneficiu și venituri, iar pentru mediul privat reprezintă un cost. Tot așa, în hotărâre, TVA-ul nu este, costurile cu TVA nu sunt eligibile, da? Deci, așa răspunde foarte simplu, TVA-ul trebuie să fie eligibil. Așa a fost și până acum. Bun, dar în condițiile în care nu sunt eligibile, ce face un startup care nu are cod de TVA? Evident, nu obține cod de TVA așa ușor. E greu de obținut. Ce face? Da. Deci TVA-ul trebuie să fie eligibil. Pentru că, încă o dată, TVA-ul, impozitarea forței de muncă, sunt costuri care imediat se întorc la stat. Deci, pe costurile pe salariu, jumătate din bani, imediat se întorc la stat. Deci, practic, statul, dacă ar gândi antreprenorial din cei 44.000 de euro, dacă 20-24.000 reprezintă costuri salariale, cu siguranță jumătate se va întoarce imediat prin plata directă a taxei. Deci nu e o taxă indirectă, e o taxă directă care se întoarce imediat. Pentru stat sunt venituri. Deci dacă ar face o analiză input și output, ar arăta că statul are tot interesul să deconteze, să fie eligibile, pentru că vin imediat acolo, cresc veniturile. Lumea nu s-a făcut decât o analiză și aceea n-a fost mediatizată. Dar atunci când am avut absorție foarte mare la fonduri europene, să știți că imediat s-a văzut la bugetul statului. Că în anul în care am avut 5 miliarde, am avut aproape 2 miliarde impozite pe salarii, CAS-uri, așa și aici. Adică acolo e o viziune contabilă. Te uiți numai acolo, domnule, să nu-i deconteze. Statul câștigă. Inclusiv, de exemplu, ce se spunea înainte cu salariile aici. Păi dacă dau voie să facă salarii, iară statul câștigă imediat. Să întorc banii repede. Pentru că o altă mare problemă în economia românească, ne-am spus-o de ani de zile, viteza de rulare a banilor în economia românească este peste 2 ori mai redusă decât media europeană. Ce înseamnă asta? Pentru unitatea de venit națională în România, noi blocăm de peste 2 ori mai mulți bani. Pe de asta blocăm, că aia nu e eligibil, că avem o procedură greoaie. Adică după ce că suntem săraci, slab dezvoltați, mai facem și banii să meargă încet. Acestea sunt elemente care sunt efecte indirecte, dar care sunt fantastice și care determină scăderea necesității de investiții în economie sau la aceeași unitate de investiții PIB mai mare, ține sub echilibru fluxul monetar, crește productivitatea, dar, din păcate, acolo nu se fac niște analize de impact, pentru că primul lucru trebuie făcut analiza de impact și după aceea testul IMM-ului. Nu avem așa ceva. Nu avem. Și vă aduc aminte că noi am propus de 3 sau 4 ani de zile specialiști în analize de impact. Niciun minister nu are așa ceva. Păi dacă nu avem analiști care să facă analize de impact și testul IMM-urilor, cum o să luăm măsuri fundamentate? Pentru că și aici o tehnologie specifică și am și propus soluția de ani de zile. Sunt fondurile acelea de asistență tehnică la europene unde s-au dat înapoi în perioada trecută 1 miliard și ceva. Păi dacă luăm 100-200 de milioane cu fondul de asistență tehnică și făceam cursuri, aveam toată țara plină cu analiști, puteam să ne fundamentăm deciziile, să mai facem greșeli din acestea, în care toată lumea pierde. Și statul, și firmele, și populația, și noi toți. Domnule, mare, v-a desfințat lucrurile ăsta. Ați făcut o analiză de impact pe programul Startup Nation în momentul în care l-ați gândit. De ce vă întreb asta? V-ați uitat la ce înseamnă birocratic acest program? Cât de mult costă ca timp pe antreprenori, pe viitor antreprenori, că până la urmă trebuie să și atrage ca antreprenori un program care s-ar putea să înființeze firme mai mult decât să aducă cele existente. Cât de mult îmi costa și cât de mult costă acum birocrația, pentru că e clar că s-a complicat, trebuie să stai numai pe la JPM-uri și să caute șomeri.
În primul rând, programul, așa cum l-am construit, respectiv ordonanța de urgență, pentru că eu am plecat din faza ordonanței de urgență, acum e hotărârea de guvern care pune bazele de implementare ale programului. Ordonanța de urgență a fost creată împreună cu Consiliul Consultativ pentru Antreprenoriat. Deci ceea ce spunea domnul profesor, de fapt, vine în favoarea ceea ce și eu susțin dintotdeauna. Am avut o primă ședință a Consiliului Consultativ pentru Antreprenoriat. Peste 50 de organizații ale mediului de afaceri au fost prezente la masă și am construit împreună ordonanța de urgență. În egală măsură, programul România Startup Nation, așa cum a fost el prezentat în programul de guvernare, mai include o serie de alte lucruri. În primul rând, așa cum am subliniat și noi, evaluarea trebuie să fie făcută într-o zi a programului. Da? Deci aici trebuie să ne regăsim, să vedem în hotărârea de guvern cum se face acest lucru. În al doilea rând, exista o serie de măsuri de simplificare pentru înregistrarea startup-ului. După cum știți, am propus ca înregistrarea să fie făcută într-o zi a firmei, costul să fie de un leu, să primească un cont gratuit la bancă și o semnătură electronică. Propunerea de lege de simplificare și de modificare a legii 31 pe 1990 a societății comerciale, noi am lăsat-o în minister. Ea este gata, vă pot pune la dispoziție fiecare dintre dumneavoastră. Să vedeți că ea deja este, noi am lucrat-o, este gata. Deci trebuie trimisă către Parlament, adoptată în guvern sau aplicată de către Parlament și pusă în practică. Deci România Startup Nation, așa cum l-am gândit, e un program complex. Nu reprezintă numai această finanțare în care fiecare reușește să ia banii mai repede sau mai greu. Complex la nivelul statului, dar simplu la nivelul antreprenorului. Este complex în sensul construirii programului și atinge toate obiectivele a ceea ce înseamnă o bună guvernare, adică simplificare administrativă, o finanțare adecvată și mai ales eficiență. Putea rezolva într-o săptămână antreprenorul aplicarea la acest program și înființare și tot ce avea nevoie sau trebuia, dacă aveai... Cred că termenul de o săptămână este un termen realist. Da. Și pe condițiile de acum, în care e clar că, nu știu, arată cel puțin ca la schema de mini-liste în 2015, nu e foarte diferit schema de... Pe condițiile astea, cât, nu știu, 30 de zile? Implementarea efectivă, da. Scrierea proiectului nu durează mult, dar implementarea va dura foarte mult din câte... Dar încă, în hotărârea de guvern, nu e prezentat un calendar. E prezentat un calendar și noi cerem acest lucru, să existe un calendar, să vedem termenele foarte clare. Perioada de depunere a proiectelor, perioada de evaluare, perioada de implementare, perioada de rambursare și în acest fel avem tot ciclul. Și raportul de evaluare și de impact al programului. Este foarte important să se vadă, pentru că programul e propus multianual. Să vedem la sfârșitul anului când trage în linie cele 10.000 de startup-uri ce au creat un număr de locuri de muncă, au creat o anumită cifră de afaceri, pentru că de aceea noi am pus aici, ca și criteriu, cifra de afaceri. Să vedem cât reușești din banii pe care i-ai primit să realizezi ca și cifră de afaceri. Mai sunt întrebări?